USR a votat că îl susține pe domnul Siegfried Mureșan. Acum, eu nu știu dacă domnul președinte va mai face o nominalizare tot așa, total surprinzătoare. Nu pot să mă pronunț. Poate o va face, poate nu o va face, dar sper că nu va face una total surprinzătoare și sper să existe în aceste consultări un pic de predictibilitate. Noi am fost foarte predictibili. USR a fost responsabil, adultul din încăpere, am spus în permanență, dacă se întâmplă asta, noi facem asta. Ca să fie clar pentru toată lumea. Cum am zis, așa am și făcut. Mai departe, cred că noi, ca politicieni, ne datorăm aceste... Cuvântul dat să fie cuvântul dat. Și să fie, dacă am zis ceva, atunci așa fac. Asta cred că ne-o datorăm, pentru că de asta oamenii nu mai au încredere în politicieni. Că îi văd, că își schimbă cuvântul, că se schimbă de pe zi pe alta. Cred că asta trebuie să o schimbăm. Dacă vrem ca românii să înceapă să aibă mai multă încredere în politicieni, ăsta e primul loc în care trebuie să schimbăm percepția. Anume că dacă am spus ceva, facem ce am spus. Eu nu cred că un guvern de 6 luni, unul la mână, poate să facă vreo reformă. Pentru că dacă te duci în ministere și spui peste 6 luni pleci, un guvern de 6 luni, din punctul meu de vedere, este un guvern care nu poate să facă mare lucru, pentru că oamenii din ministere nu vor munci pentru ministrul care pleacă după 6 luni. Din punctul nostru de vedere, sunt câteva lucruri care trebuie puse la punct acum ca să merite tot sacrificiul pe care l-au făcut până la urmă cetățenii. Pentru că dacă aruncăm la gunoi tot acest sacrificiu și ne ducem din nou în populisme, atunci pur și simplu înseamnă că am pierdut un an de zile degeaba și nu doar că l-am pierdut. Repet, sunt niște oameni care au suferit și au suferit degeaba.